secularizarea averilor bisericești a fost prezidată tot de mitropolitul Nifon al țării românești în decembrie 1863. Dar a fost vorba la început că vor fi secularizate, adică etatizate, trecute în proprietatea statului doar mănăstirile închinate străinilor. Apoi, cum se întâmplă la români că nu se țin de cuvânt, ca să nu zică străinii că i-am fi persecutat, au fost secularizate și averile mănăstirilor românești, adică o pătrime din teritoriul țării. Din aceste averi au fost împroprietăriți țăranii, nu atât de mult, în primul rând, din averile boierilor, ci din averile fostelor mănăstiri închinate. A fost prima împroprietărire și aceasta s-a întâmplat mai ales după Războiul I Mondial, pentru că generalul Averescu a promis țăranilor că le va da pământ. Și e foarte bine. S-a luat de la străini bunuri ale românilor închinate, adică doar date în administrație străinilor, ca să-i ajutăm pe ortodoxii care se aflau sub stăpânire otomană, mai ales grecilor, patriarhatelor de Constantinopol, de Ierusalim, Alexandria, Antiohia și, sigur, Muntele Athos. Aceste mănăstiri, deci, terenurile lor au fost date în mare parte țăranilor români, ceea ce, desigur, a fost un act de dreptate. Problema mare a fost cu secularizarea averilor bisericești, mănăstirești mai precis, că ea s-a făcut cu pripeală în cazul acesta. Cu pripeală, nu fără pripeală, cu pripeală, cu grabă, cu tăvălugul. Și ca atare, la scurt timp, mănăstirile care au fost deposedate au devenit muritoare de foame. Și atunci, tot Alexandru Ioan Cuza a început o serie de măsuri compensatorii. Și atunci s-a hotărât că dacă s-au luat bisericii atâtea averi, care erau și mijloace de întreținere a clerului și monahilor, trebuie să ofere un salar, un sprijin, domnule ministru al cultelor, un sprijin. De acolo vine sprijinul financiar acesta, care nu e niciodată salar întreg, ci doar un sprijin parțial din timpul lui Cuza și care a fost continuat în timpul regelui Carol I printr-o nuanțare și intensificare. Așa că noi, când primim un sprijin financiar de la stat, nu este un cadou, ci este o compensație parțială pentru averile luate. Dacă le-am primit toate înapoi, ceea ce nu este realist să se întâmple, nu am avea nevoie de sprijinul statului. Dar pentru că s-a oferit statului aceste bunuri bisericești, statul s-a simțit obligat. Astfel încât România, Republica Populară Română și Republica Socialistă România, care avea Parlamentul, Marea Adunare Națională. De aceea a spus, nu răspunde decât în fața Marii Adunării Naționale. Avea aici Marea Adunare Națională, a fost singura țară comunistă care nu a înscris în Constituție principiul separării bisericii de stat. Pentru ca să poată continua legea lui Cuza de susținere a clerului cu un sprijin financiar parțial, nu un salar total. Și deci chiar și în timpul comunismului, preoții primeau un sprijin financiar din partea statului pentru ca să nu fie suprimat
ajutor pe care l-a hotărât Cuza și, sigur, cu guvernul respectiv și apoi confirmat și amplificat de către regele Carol I, care a cuprins și seminarele teologice în legiuirile pe care le-a adăugat. Deci, sau școlile teologice. Deci avem aici un act reparatoriu, o compensație, după procedeile care s-au aplicat și în alte țări, chiar țări occidentale, care au fost deposedate, în care bisericile au fost deposedate de bunurile materiale, s-au luat măsuri compensatorii. Așa că cineva, mai în glumă, a zis, uite aici statuia aceasta, care nu-i de mult timp aici, lângă Clopotniță, la noi, pe dealul Mitropoliei, acum Colina Bucuriei sau Patriarhiei Române, statuia aceasta ce-l arată pe Cuza că a întors spatele bisericii, că ar fi avut o atitudine totalmente ostilă. El însă are declarații scrise că n-am dorit răul bisericii, am vrut să ajut poporul și a rămas credincios bisericii. Deci el nu a întors spatele poporului, putem spune noi, dacă ne uităm la legile compensatorii pe care le-a făcut, ci a luat pe umerii săi o parte din nevoile bisericii. Putem să interpretăm și așa, nu că a întors spatele bisericii, ci și-a asumat unele măsuri compensatorii din partea statului față de biserică, pentru că era o necesitate. De asemenea, noua lege a cultelor, nu se spune că statul dă din milă un sprijin financiar cultelor. Tuturor cultelor, și cele care au fost deposedate și cele care n-au fost deposedate, ci pentru că le recunoaște contribuția lor la viața socială a țării, la educație, la spiritualitate, la cultură. Deci este pentru prima dată când în legea cultelor, în timp regimul general al cultelor și legea libertății religioase, se recunoaște faptul că sprijinul statului pentru culte este și are și o motivație de recunoașterea contribuției cultelor la viața țării. Sigur, fiecare după numărul cultului respectiv și după lungimea istoriei, după prezența îndelungată sau mai scurtă în istoria poporului român. Deci, cu secularizarea aceasta, trebuie să lămurim lucrurile în mod nuanțat. A fost o lovitură grea, dar intenția mai întâi a fost de a readuce pământurile mănăstirilor închinate, adică proprietățile dedicate unor mănăstiri care aveau centru de comandă în afara țării, a le readuce românilor. S-a făcut cu pripeală această includere a verilor mănăstirilor pământene românești, care uneori au fost luate de boieri, au fost vândute, din nefericire însă, după secularizarea verilor mănăstirești, o mulțime de biserici ale mănăstirilor respective, nemai fiind îngrijite, s-au deteriorat și s-au distrus cu valori de monument istoric și cultural deosebit. Aș dori totuși să fac o precizare că nu doar țăranii au profitat de această secularizare, ci însuși statul român modern, care în București, unde în 1850 erau 64 de mănăstiri, numai în capitală, în București, 64 de mănăstiri, a profitat de secularizare și anume, președinția se află pe vatra mănăstirii Cotroceni, Palatul Prezidențial.
domnul Nistor știe și confirmă. Au și biserica acolo. Cred că este singura președinție din Europa care are în interiorul ei o biserică frecventată de credincioși din afara administrației prezidențiale. Deci, titoria lui Șerban Cantacuzino, la Cotroceni. Bine, a fost dărâmată de Ceaușescu, refăcută parțial de domnul președinte Ion Iliescu, completată refacerea în timpul domnului Băsescu și domnul Iohannis a fost la reîntregirea iconostasului. Că iconostasul de acolo a fost transferat la Muzeul de Artă și s-a făcut unul nou și a participat la sfințirea iconostasului acestei biserici deosebit de valoroase. Apoi, tot de mare importanță e faptul că Palatul Regal a fost construit pe vatra unei biserici. Că Ateneul Român a fost construit pe vatra unei biserici care aparținea Episcopiei Argeșului. Că centrul militar, nu? Cercul militar central este construit pe vatra Mănăstirii Sărindari. Mi-a plăcut că totuși unul din saloanele frumoase ale acestui cerc militar central poartă numele de Sărindari, care înseamnă 40 de zile, sarandaforez de 40 de ori, nu să plătesc sărindare la preoții de mir, să știe cum. Pomenire 40 de zile. Deci, și putem continua așa. Banca de Economii și Consemnații, sau Casa, Cercul de Economii și Consemnații, este construită, această clădire, pe vatra Mănăstirii Sfântul Ioan Mare se numea. Ioan Mare, adică era Sfântul Ioan Botezătorul, a fost o mănăstire închinată, secularizată și pe vatră. Și așa foarte multe instituții centrale de stat din România au fost construite pe vetrele unor biserici sau mănăstiri care au fost secularizate. Deci noi, într-un fel, ne bucurăm că am putut ajuta statul român modern, pentru că s-a luat de la străini și s-a dat statului român. Dar avem conștiința că în toate realizările poporului român, biserica a fost prezentă.